pot să pun scheletul Nani. O să mă duc acum cu asta și cu asta. Pentru că asta este începerea mea. Și cu Knight-ul. Deci da, asta e asta. Asta e tată. Arată, am câștigat meciul. Deci, deja ai câștigat meciul. După cum ați văzut, meciul acesta chiar a fost foarte simplu. Deci, da. Hai să vedem. Am primit un golden chest. Nu cred că am vrut cum să-l pun. Ok, sper să mă aud destul de tare. Deci acum declar că s-are la 5. Deci da, cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut și că v-a fost de folos.